Să trăiți. Bine. Să trăiți. Bă, domn, voi vă dați seama unde ați venit? Aici e o preselecție pentru munte, pentru un loc de muncă în străinătate, vă dați seama? Bă, domne, și ce urzi așa? Noi nu putem să lucrăm tot de separat, că noi lucrăm numai împreună. Că avem cucuricele vitele la fel. Puiule! Băi, iaca, ați mai lucrat în sănătate? Deci, lasă-vă, deci noi nu putem să lucrez separat, că fiindcă eu sunt surd de mâna dreaptă și om de piciorul stăpânt. Ați mai lucrat în sănătate sau nu? Ce facem? Am lucrat în Germania, domnul, rapid și eficient. Știi ce tot mă bate de bani, are nemții. Păi și ce-i cu ele? Păi exact, domnul, ce-i cu ele în spate, eram noi. Le-a spurat, da? Exact, contrariu faptei, domnule. Deci să vă explic. Doi am jucat un joc cu polițai de Germania. Jocul ăsta ce se fac? Adică, doi luam bacubatele ăștia cu luatele de bani și le pitu la undeva. Dacă polițai le găsau, nu le duc la sumă. Bineînțeles, că nu le-au mai găsit. Eee, domnul polițai mă zic, ba da? Și le-ați duc la sumă. Corect, domnul. Cât faci cu ziua, domnule? Nu știu. Eu am două locuri de muncă pentru voi, două variante, să-mi spuneți care vă place. Una, la Căpșuni, în Spania, care e un joc foarte bun, vă dați seama. Și unul, la Crescut de Copii, în Anglia, desigur. Domnul, dar am și o întrebare. Copiii ăia din Anglia, englezii ăia, are nici de haul. Tu, cum tu ai pe mântii două copii? Nu mai da vere așa. Deci la Căpșune rămânea. Stați să văd dacă corespundeți, că nu sunt sigur. La Căpșune, domnul Trăian, vrei și eu dă plantă. Sunteți căsătoriți? Domnul, să vă explic. Mie, tasul tău spune să îl iau și pe el, că nu-l ia nimeni. Dar eu când mă uit așa la el, nu-l iubesc, domnul, nu-mi place de el. Mulțumim frumos!